Un bărbat s-a dus la Dumnezeu și l-a întrebat: Doamne, cât valorează viața mea? Dumnezeu i-a dat o piatră și a răspuns: Află valoarea acestei pietre, însă încerca să nu o vinzi. Omul a luat piatra și a plecat. Pe drum a întâlnit un bărbat ce vindea portocale, așa că l-a întrebat pe acesta cât crede că valorează piatra lui. Vânzătorul a văzut piatra strălucitoare, a analizat-o puțin și a spus: Îmi dai piatra și eu îți dau la schimb 12 portocale. Bărbatul și-a cerut scuze și a spus că Dumnezeu i-a cerut să nu o vândă, așa că a plecat mai departe. După puțin timp, a întâlnit un vânzător de legume. Cât crezi că valorează această piatră? A întrebat bărbatul. Vânzătorul a luat piatra, s-a uitat la ea și a spus: Îți dau un sac de cartofi la schimb. Omul și-a cerut din nou scuze și a spus că nu poate să o vândă, apoi a plecat din nou la drum. După un timp, a ajuns în fața unui magazin de bijuterii. A intrat și l-a întrebat pe bijutier cât valorează piatra lui. Bijutierul a luat piatra, a analizat-o cu mare atenție și a spus: Îți dau 50.000 de dolari pentru această piatră. Când bărbatul a dat din cap, bijutierul a spus: Bine, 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 îți dau 500.000, nu mai dăm piatra. Omul a explicat că el nu poate să vândă piatra și a plecat din nou la drum. Peste puțin timp a dat de un magazin cu pietre prețioase. A mers la vânzător și l-a întrebat care este valoarea pietrei sale. Vânzătorul a luat piatra, a pus-o pe un material din gatifea, a analizat-o cu mare atenție. De unde ai această piatră neprețuită? A întrebat el. Chiar dacă aș vinde întreaga lume și toată viața mea, nu aș avea bani necesari pentru a cumpăra această piatră minunată, a adăugat el. Uimit și confuz, omul a revenit la Dumnezeu și i-a spus ce s-a întâmplat. Acum, Doamne, spune-mi, cât valorează viața mea? Dumnezeu i-a spus: Răspunsurile pe care le-ai primit de la vânzătorul de portocale, vânzătorul de legume, bijutier și vânzătorul de pietre prețioase explică valoarea vieții noastre. Ai putea fi o piatră prețioasă, chiar neprețuită, dar oamenii te vor aprecia în funcție de nivelul lor de informație, de încrederea pe care o au în tine, de motivația lor, de ambiția și riscul pe care și-l asumă în relația cu tine. Dar nu te teme, cu siguranță vei găsi pe cineva care să-și dea seama de adevărata ta valoare. Această poveste ar trebui să te facă să conștientizezi calitatea vieții pe care o ai. Calitatea vieții noastre este puternic influențată de calitatea relațiilor noastre. Dacă avem relații bune cu oameni minunați ce ne apreciază valoarea și lângă care suntem fericiți, o să avem o viață bună. Dacă avem relații toxice, cu oameni ce nu dau doi bani pe noi, lângă care ne simțim neapreciați, o să avem o viață nefericită. Poți fi o piatră prețioasă, dar dacă alegi să rămâi în noroi, pentru că atât ți-au spus alții că valorezi, nu se reușește niciodată să te bucuri de viața ta la întregul ei potențial. Iar pentru a ieși din noroi, trebuie să faci schimbări ce ți s-ar putea părea dureroase. Trebuie să renunți la cele relații toxice și la toți oamenii care te trag în jos, să îmbrățișezi necunoscutul și, cel mai important, să ai curajul de a o lua de la capăt. Ai fi dispus să faci asta? Ai fi dispus să faci tot ce ți-am spus în schimbul unei vieți împlinite? În schimbul fericirii tale? Dacă da, atunci mă bucur enorm pentru tine. Pentru că știu că vei putea face asta. Și ca să fie și mai ușor, m-aș bucura să-mi dai voie să te ajut în acest proces. Pregătesc o surpriză foarte importantă pentru tine. Așa că fii cu ochii pe următorul meu videoclip de vineri.